Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Înainte să continuăm astăzi, aș vrea să menționez un lucru care probabil trebuia menționat ieri când am citit din Luca 9 cu 49, cred, și astăzi vom citi acest text, dar ce trebuie să spun este lucru anume: nu putem exersa autoritate, biruință, fără să avem o legătură personală cu Domnul Iisus, fără să ne întoarcem la El, fără să ascultăm de El. Deci, o relație personală cu Domnul Iisus Hristos, prin credință, este, cum să zic, o condiție indiscutabilă ca să putem să trăim o viață de credință, da? Pentru că vorbeam de acest om care, deși nu mergea cu ucenici, a putut să exerseze credință, autoritate, putere. Dar el oricum, ca să facă lucrul acesta, prin credință avea o legătură cu Domnul Iisus. A recunoscut cine era Iisus, a acceptat cine este Iisus, l-a primit în inima lui, dacă vrei. Și apoi a fost în stare să facă ceea ce a făcut și ce anume chiar vom citi din nou în Luca 9 cu 49. Cu 49, ok. Citesc. Ioan a luat din nou cuvântul și a zis: învățătorule, noi am văzut pe un om scotând draci în numele tău și l-am oprit, pentru că nu merge după noi. Nu-l opriți, a răspuns Iisus, fiindcă cine nu este împotriva voastră este pentru voi. Nu toți care nu vin în biserica ta sunt împotriva ta. Mulți nu sunt în biserica ta. Mulți nu sunt în denominațiunea ta, dacă pot să zic așa, și totuși au același dorință să facă voia lui Dumnezeu. Și atunci ei nu sunt împotriva ta, chiar dacă sunt implicat în alte lucrări, sunt în alte biserici, dar este important să ieșim din viziunea asta microscopică și să avem o viziune largă a planului lui Dumnezeu pe pământ și să înțelegem că Dumnezeu are un popor mare pe acest pământ. Noi cunoaștem puțin, dar El îi cunoaște pe toți, după cum este scris. Domnul cunoaște cine este a Lui, cine îl aparține. Mulți chemați, puțin aleși. Și aici, pentru a termina acest, cum să zic, acest gând care am abordat de ceva timp, nu termin astăzi, dar săptămâna asta, cu ajutorul lui Dumnezeu, vreau să termin. Vreau tocmai să vorbesc de acest aspect și anume. Pentru că am văzut mulți chemați la mântuire, puțin aleși, mulți chemați la lucrare, puțin aleși, mulți chemați la sfințenie, mulți chemați la cunoștință, mulți chemați la autoritate. Și de fapt, aici vreau să ajung. Acest aspect aș vrea să-l vedem din nou. Mulți chemați să exerseze autoritate, dar puțin aleși. Pentru că dacă ceea ce a făcut acest om era în voia lui Dumnezeu, de ce n-au fost mai mulți? De ce nu au fost mai mulți ca acest om din Luca 4, din Luca 9 cu 49? Nici nu ni se dă numele lui. De ce nu erau mai mulți ca ei? Pentru că mulți chemați, dar puțin ales. Doamne, am găsit un om. Nu erau doi, nu erau trei, era un singur. Dar a înțeles că cei care se încred în Iisus pot exersa autoritate spirituală. A înțeles asta. Și
Aș vrea să ne gândim la faptul că o parte din probleme care le avem se datorează faptul că am lăsat la o parte, nu ne-am interesat să învățăm despre autoritatea care am primit de la Dumnezeu și nu o exersăm. Pentru că dacă o cunoaștere sau o înțelegere a profundă a cuvintele și acțiunile Domnului Iisus a dat acestui om autoritatea asupra durilor rele, cunoștința lui i-a dat acces la această autoritate, înseamnă că ignoranța te dezbracă de autoritate. Și când vorbesc de ignoranță, ignoranța are mai multe forme. Un om foarte deștept, cu 70 de doctorat, poate să fie ignorant într-un domeniu. Deci, poți să ai multe cunoștințe într-un domeniu. De fapt, fiecare om cunoaște în anumite aspecte și în alte aspecte este ignorant. De exemplu, dacă îmi vorbești despre programare, o să înțeleg ce spui. Dar dacă îmi vorbești de ce este în motorul unei mașini, adică când se ridică, cum se zice, capota sau nu știu cum se zice asta, când se ridică asta unde e motorul, în fine, și încep să-mi vorbești și este acolo, nu să te înțeleg. În ceea ce privesc mașini, sunt tare ignorant. Și de așa când apare câte o problemă, vorbesc cu un frate, e normal să fie așa, e normal să fie așa. Și îmi zice, da, asta e normal, asta e ok și așa. Sunt ignorant, nu e, da? Dar fiecare dintre noi există domenii unde suntem ignoranți. Ok. Însă problema este, nu toate ignoranțele te vor costa la fel. Zic din nou. Nu toate ignoranțele te vor costa la fel. Faptul că nu știu, de exemplu, mecanica auto, ce o să-mi coste? O să-mi coste, de exemplu, dacă am o problemă, va trebui să chem pe altcineva, să-l plătesc ca să repare, să mă ajute să repar mașina. Dar costă ceva. Deci ignoranța mea mă costă. De fapt, fiecare ignoranță costă ceva. Dar există ignoranțe care costă mai mult decât altele. E un lucru să nu știu să repar mașina mea. E un alt lucru să nu știu deloc că Iisus Hristos mi-a dat autoritate. Asta o să-mi coste mai mult decât bani care dau la un mecanic să-mi repare mașina. Dacă sunt ignorant că Iisus mi-a dat autoritate, o să-mi coste mai mult. Știi de ce? Pentru că nu doar eu voi suferi. Mai mult vor suferi din cauza acestei ignoranțe. Pentru că gândește-te așa. Acest om care se duce și scota draci în numele lui Iisus. Te gândești că a schimbat vieții acestor persoane care viața lor era chinuită, era în tot fel de suferință din cauza acestor demoni și omul acesta vine și scoate demoni respectiv din viețile lor. Și oameni sunt eliberați, oameni sunt transformați, oameni sunt schimbați. Dar dacă acel om ar fi fost ignorant mai departe, ignoranța lui nu i-ar fi costat doar lui, i-ar fi costat tot acei oameni care el i-a eliberat prin ce a cunoscut.
Deci, există lucruri pentru care nu poți să-ți permiți să fii ignorant. Și dacă vezi că ești ignorant, caută să nu mai fii. Caută să înveți. Și nu e totdeauna ușor să înveți. Dar merită să plătești prețul, să înveți anumite lucruri, ca să nu plătești după apoi un preț mai mare din cauza ignoranței. Și acest domeniu de autoritate care Domnul Iisus a dat biserici, a dat ucenici, e un domeniu unde nu ne putem permite să fim ignoranți. Pentru că ne costă prea mult. Și nu numai noi, dar multor alte persoane. Este un cost. Aș vrea să citesc un text din Eclesiast. Eclesiast trebuie să fie în Eclesiast 10 sau 11. Este Eclesiast 10. Eclesiast 10, versetul 7. Am văzut rob calar și voivozi mergând pe jos ca niște robi. În franceză zice așa: am văzut niște sclavi calar, adică mergând pe căi, și niște prinții mergând pe jos ca niște robi. Pentru că în vremea de atunci, a merge pe jos era un lucru. Robi mergeau pe jos. Cum se înțelege în pasaj. Prinții, voivozi, mergeau calare. Dar textul ăsta zice așa: există voivozi. Sunt prinții. Sunt. Ca și statut, sunt prinții. Prinți. Dar ca și experiență, sunt robi. Din naștere sunt prinți. Dar experiența lor de zi cu zi merg pe jos. Sunt niște, au experiență de rob, deși sunt prinți. În loc să fie pe cai, în loc să fie poziție de a cuceri teritorii, ei merg pe jos, sunt rob, deși din naștere sunt prinți. Iar acelor care au crezut în numele Lui, le-a dat putere să se facă copii al lui Dumnezeu, care nu sunt născuți nu nici din voia firii, nici din voia niciun om, dar din voia lui Dumnezeu. Ok, dacă te-ai născut din Dumnezeu, nu garantează că vei avea o experiență a unui copil al lui Dumnezeu. Poți să fii un prinț pentru că ești născut din Dumnezeu și totuși în loc să fii calare pe un cai, mergând să cucerești teritorii, exersând autoritate de la Tatăl tău ceresc, s-ar putea, deși ești prinț, pentru că ești născut din Dumnezeu, experiența ta să fie să mergi pe jos. Și ceea ce trebuia să fie sub autoritatea ta, vine deasupra tine, adică sunt calare ei pe cai, ceea ce trebuia să fie sub autoritatea ta, te domină acum. Și spunem că asta nu este experiența multor copii al lui Dumnezeu. Poți să te uiți serios în ceea ce se întâmplă în lume și să-mi spui că nu este experiența noastră astăzi. Prinț din naștere, dar prin experiență niște robi. Și Dumnezeu nu vrea asta. Nu, Dumnezeu nu vrea asta. Dar undeva, ignoranța noastră ne-a dat jos de pe cai și ne-a pus în condiție de rob.
dar Dumnezeu vrea să schimbe asta. De fapt, Biblia e o colecție a unor istorii de a ieși din robie. Biblia e o colecție despre a ieși din toate formele de robie, că robia are mai multe forme. Dar mă opresc aici azi dimineață. Te las să te gândești. Oare nu cumva e experiența noastră astăzi? Prinții, dar în loc să fim calare pe cai, mergând să cucerim teritorii pentru Tatăl nostru, suntem pe jos, mergând ca niște robi și alte lucruri care sunt pe cai ne dictează mersul nostru. Te las să te gândești.